Hei, salutare la și bine v-am rex la un nou tutorial. După cum ați văzut în titlu, vom face două ferme automate de una de sugarcane. Bine că nu o să arate așa. O fermă automată de sugarcane și una de flori. Acum la flori o să contez design. Întâi o să facem pasta cu... Depinde cât de mare vrei să o faceți. Eu o să fac micuță. Vreau să fac creativ, dar noi nu o să ne punem de aia. Bine, nu trebuie neapărat cum o fac eu, dar nu am greșit. Bine, calea nu trebuie neapărat. Planele trebuie puse. Așa. Puteți să o faceți și din cobblestone sau ceva de genul. Și în fine, acum bine că o să vrea mult până crește, dar în fine, noi vom face doar activ. Punem level activ. Da, să punem noi direct de astea. Să fac și din. Gata. Așa, și cam asta ar fi. Bine să nu puneți apă pe tot ăsta că e nașpa. Așa, fac, dăm o dată. Bă, să din mișcuri. Ce bare? Aha. Să nu greșiți. Să puneți lever cum am pus eu. Nu știu de ce mi-a dat. Nu știu eu de ce nu merge. Fac, apăsăm aici. Azi văzut. Fac. Da. Asta chiar că nu merge. Aici n-am pus. De prostii. În fine, și aici îmi fac. Și aș zbura toate. Și uitați, vin toate aici, în loc să vă duceți până acolo, să le luați. Vin direct aici. Am mai făcut asta de vreo câteva ori. Cam ați prins ideea cum se face. Bine că n-am făcut. Așa, și dacă vrei să mai creați niciodată, lăsați-o. Fac. Te trageți la fel, o să crească și timp. Și acum să facem ferma de nu știu ce mă de flori. Așa, vă trebuie flori de astea înalte. Nu am încercat cu de-alea tipi. Trebuie quartz sau ceva ce vreți voi de design și quartz sau de asta. Vă trebuie mult bune mai alte. Eu îți fac quartz. Punem special de design. Noi punem aici. Noi facem aici. Nu să aceea punem glowstone. Dacă nu aveți spera. Punem aici diferite flori. Și doar faceți bune minele. Uitați, nu e nimic. Nicio capcană sau ceva. Uitați, am eu câteva să le arunc.
aruncă. Și vedeți că nu mai am nicio floare în inventar. Că uitați, doar dau flori. Dăm. Câte vrem. Și acum avem 16 de astea. Haideți acolo. 16. Putem să facem așa la orice floare. Așa. Și ne dau și 20. 19. 20. 20 și așa vă puteți face ferme de flori. N-am încercat cu de-alea mici, dar am floare de mici. Ba. Nu știu dacă merge cu de-astea mici, n-am încercat niciodată. Chiar ar fi șmecher să meargă și cu de-astea. Oh, ce șmecher! Revenue. Gata, am un revenue în 3 secunde. Dacă facem tot așa. Mamă, ce flori roșii! Oh, eu ce șmecher! Să mulțesc florile. Fac flori mai multe. Deci treaba asta nu știam. Ce șmecher! Vede cu orice floare. Ia dacă dăm la ăsta galben. Aia nu merg acolo, era nici. Eu. Dar trebuie flori. Dar depinde de care vrei. Fac. Cine da? Nu zice la albe, apar roșii. Dar la astea apar de toate. Ce șmecher! Cam atât și cu acest tutorial. Dacă mai vreți tutoriale de acest gen, nu uitați să apăsați butonul de like și noi desigur vom reveni cu un nou tutorial. Pa, pa!